ianuarie față de luna anterioară, prețurile mărfurilor alimentare au avansat cu 1,2%, cele ale mărfurilor nealimentare cu 2%, iar serviciile s-au ieftinit cu 0,1%. În ceea ce privește alimentele, cele mai mari majorări de preț au fost înregistrate la cartofi și fructe proaspete, cu 8,84%, respectiv 4,61%. Prețurile mărfurilor nealimentare au fost influențate de scumpirea energiei electrice cu 10,3% și a țigărilor cu 3,56%. Față de ianuarie 2012, indicele prețurilor de consum este mai mare cu 5,97%. Statistica notează că începând cu ianuarie 2013, coeficienții de pondere utilizați la calculul inflației sunt obținuți pe baza cheltuielilor medii lunare pe gospodărie, rezultate din ancheta bugetelor de familie realizată în 2011, și că se observă, comparând ponderile utilizate în anul anterior cu cele curente, o ușoară creștere a ponderii mărfurilor alimentare însoțită de o ușoară scădere la mărfurile nealimentare și servicii. Proiecția Băncii Naționale privind rata inflației în 2013 rămâne de 3,5%, iar pentru 2014 este estimat un nivel al creșterii prețurilor de consum de 3,2%, a declarat joi guvernatorul Băncii Centrale, Muguri Sărescu. BNR estimează că rata inflației va fi de 5-6% în prima jumătate a anului, urmând ca apoi să scadă, însă nivelul acesteia va depinde foarte mult de evoluția prețurilor volatile, precum cele din agricultură. Inflația a crescut în decembrie 2012, rata anuală de 4,95%, plasându-se în afara intervalului de variație din jurul țintei și peste nivelul de 3,14% înregistrat în decembrie 2011. Rata anuală a inflației pentru finele anului 2012 a fost puțin sub cea mai recentă prognoză a BNR, de 5,1%.